Salve dudes! Ne întâlnim la banca de lucru pentru că astăzi vom modifica un picuț DJI Ronin RS4 Pro-ul. În primul rând vreau să vă arăt ce am făcut la el. Sunt chestii de protecție și chestii care să mă ajute pe mine cu gripul. Adică am băgat aici o bandă de asta ce se folosește la rachetele de tenis. Am luat-o de la Decathlon, cauciucată, un pic moale. Astfel obțin un grip mai puternic și protejez de asemenea și cauciucul bateriei. RS4 Pro vine cu mânerul de tip servietă pe care de asemenea l-am îmbrăcat tot așa în bandă de asta de grip. Și își face treaba foarte bine. Are aici de asemenea o montură, are și un cold shoe și pe partea asta vine cu iar o montură de 1x4 e asta. În rest, nu mai vine cu absolut nimic. E decât pe aici un picuț de spațiu, adică poți să spui ceva, o clemă, o chestie și atât. Se montează prin NATO și dacă ne uităm aici pe corp, corpul este complet drept. Faptul că eu am pus aici grip mă ajută mult să nu îmi alunece din mână, dar nu am aici ceva buză, nu am canturi pentru degete, nu avem lucrurile alea, știi, ca să facă un handling și mai tare. Aici intervenim noi cu accesoriile. Dar înainte de asta, hai să vă arăt problema principală pe care o am cu setup-ul ăsta. Pe fiecare parte a stabilizatorului există două zone de montaj de tip NATO Rail, destul de scurticele și în mijloc aici există două cupleuri de M4. Aici intră șuruburi relativ scurte și foarte subțirele. Problema mea este asta. Odată ce cuplez mânerul de servietă, care vine cuplat doar prin slide pentru că este NATO Rail și este cel mai tare, l-am asigurat și acum, da, am mâner foarte frumos, toate cele rapide alea. Problema este că în continuare eu nu mai pot să mai pun nimic aici și stilul meu de shooting și de obicei cel mai stabil mod de a opera un gimbal este prin două puncte de contact aici așa. Ori așa, ori mai pui încă un mâner aici și obții o lățime și mai mare. Modalitatea asta de a trage cu un gimbal nu este deloc stabilă și cumva este și awkward, este ciudățică atunci când vrei să întorci, o mână se întoarce într-o parte, cealaltă mână în altă parte, prea dubios. Așa că musai trebuiesc două puncte de cuplaj aici, așa, poți să bagi coatele în piept și poți obține o imagine foarte, foarte stabilă. Și ce am făcut până acum pentru a obține al doilea mâner este ăsta. Există aceste L-uri pe care le poți cumpăra și ăstuia am adăugat aici ca să-l fac mai moale, vreo 3 benzi de cauciuc de grip, 3 am aici. Arată dubios, într-adevăr, dar este relativ comod. Vezi, de fiecare dată când încerc să fac chestia asta la locație, spre exemplu, trebuie să țin așa un pic gimbalul awkward, după care să-l mut un pic așa, îl mai strâng încă un pic și aici jos, unde este strângerea, are de asemenea un loc în care eu pot să bag mai departe mini trepiedul. Și odată cuplat mânerul, am aici două puncte de susținere fix cum vreau. Da? Acum pot să operez gimbalul într-o manieră cât mai stabilă și de asemenea comodă. Ce se întâmplă e că montajul ăsta de trebuie să-l țin un picuț dubios de fiecare dată când fac chestia asta, nu mă încântă foarte mult. De asemenea, faptul că trebuie să prelungesc un pic și de aici de jos, nu mă încântă de asemenea foarte mult. Și după multe ore de folosință, cu greutate sus acolo, se mai întâmplă și asta. Adică, ia uite, se mișcă mânerul, după care eu trebuie să-l pun, să-l strâng și mi s-a întâmplat chestia asta de mai multe ori chiar în filmare. Și crede-mă, nu vrei în filmare să faci asta. Pac. Știi? Pentru că după aia devine loose, devine slăbit și nu te mai poți baza pe mânerul ăsta până când nu termin filmarea. Așa că a trebuit să duc mâna aici jos, să-l strâng, fără să se cunoască pe filmare, bineînțeles, și după aia să continui așa. Și chestia asta mi s-a întâmplat de câteva ori până acum. Așa că vom rezolva această problemă. Deci mânerul de jos nu este ideal. Și pentru a rezolva problema asta și a face lucrurile mai sigure un pic, avem acest mâner de la SmallRig. Ăsta vine fix cu rezolvarea la problemele mele. Cele două, siguranța și prelungirea monturii NATO. Pentru că mânerul vechi, odată pus, nu mai îmi permite să mai pun nimic aici. Deci aici este complet fin, n-am nici măcar ceva 1x4 sau ceva să pot să pun și aici un Ario, ceva, nimic nu există acolo ca să pot să prelungesc cu un alt mâner. Așa că avem aici două bucățele. Astea sunt upgrade-ul pentru Ronin RS4. Primul lucru pe care îl observ este rozeta. Avem aici mai multe rizuri. Asta înseamnă că putem să ajustăm într-o manieră mai exactă, mai precisă decât mânerul de la DJI, care, deși avea și ăsta niște rizuri, nu are atât de multe. Uite diferența. Deci
Avem aici groase și puține și aici avem mult mai multe. Se poate vedea clar. Cu cât sunt mai multe, cu atât îți permite un unghi de ajustare, da, mai precis. Avem aici un grip de cauciuc care, trebuie să recunosc, este excelent, dar plănuiesc să-l îmbrac și pe ăsta. Și are designul ăsta foarte fain cu liniile astea roșii care merg foarte bine cu liniile roșii de la Roning, așa că le are și pe estetică. La mine nu o să se vadă cine știe ce astea, sau deloc chiar, pentru că vreau să-l înfășor. Dar ce mi-a plăcut foarte mult este forma. Dacă ne uităm la formă, deja sus aici vine mai lat, așa că atunci când îl ții, chiar dacă nu îl strângi foarte tare în pumn, în palmă, tot se sprijină de mână aici. Faptul că are buza aia îți oferă un pic mai multă siguranță și când îl apuci, știi, simți că bă, e ok aici. Bineînțeles, are și ăsta aici un cold shoe, așa că poți să montezi lumină, monitor, etc. Iar aici în continuare are o montură de tip ARI. Eu de obicei bag un adaptor de 1/4 ăstuia ca să pot să-mi pun acolo ceva lumină, ceva, știi, care nu necesită așa un șurub foarte gras. În continuare, pentru că da, are multe chestii, de asta este considerat upgrade. Are, bineînțeles, montură NATO, dar în partea cealaltă are tot montură NATO și ăsta este motivul pentru care am luat acest mâner. Are aici pe lateral de asemenea un cold shoe, așa că putem să ne mai punem ceva accesoriu aici, ori o baterie externă, ori un recorder. Odată montat, așa că e foarte importantă și asta, da? Băi, scăcaturile astea mici, bă, care fac toată diferența. După ce îl montez așa, pac, nu l-am strâns și nu cade. De ce? Asta aurie de aici este siguranța, iar aici are mânerul. Dai de mânerul ăsta, se mișcă siguranța și poți să decuplezi mânerul mare, da? Așa, și odată pus, știi sigur că, bă, dacă nu l-am strâns, el stă, nu cade nicăieri. Și ajustarea acestui mâner se va face atunci când este paralel cu motorul de tilt, să fie așa. Atunci am loc de mână și nu e nici la un unghi foarte dubios. Și acum avem noul mâner pus. Logic, mult mai comod toate cele alea. Da? Bun. Dar ce mă interesează pe mine este asta. Pentru că în continuare mai avem ceva de adăugat. Și ăsta de asemenea este foarte important. Pentru că acum nu am al doilea mâner. Ca să am și două puncte de contact. Da? Și fix aici intervine, ia uite, mânerul de la Sirui. Ăsta este prin NATO. Vine cu toate accesoriile. Vine de fapt cu două tipuri de cuplaj. Dar hai să luăm prima dată și prima dată mânerul, care este din metal. Greuț un pic așa, dar îți oferă siguranță și așa arată. Se poate vedea că are o formă foarte comodă pentru mână și el o să vină așa pe stânga. Deci are aici loc de degetul arătător și aici în spatele mâinii vine buza asta, așa că din nou obții acea siguranță. Când îl prinzi nu e ca să zici că e doar un tub și trebuie să-l ții doar prin grip, doar prin a-l strânge foarte tare, știi? Pe lângă treaba asta are și înălțime ajustabilă și sus aici, dacă e să-i facem un mic tur, are un cold shoe, are de asemenea sus un cuplaj de tip ARI și un 1/4. Ia uite, avem și un 1/4 aici. Și lucrurile nu se termină aici, pentru că jos de tot avem un imbus băgat aici și ținut magnetic. Tare sau ce? Iar aici pe laterale avem și posibilitatea de cuplaj ceva strap, pe care o să-l folosesc. Vine cu două modalități de a cupla. Mai avem nevoie de ceva de aici, și anume de un NATO Rail. Montarea asta o fac o singură dată, că după aia o să stea doar pe gimbal. Este ținut prin două șuruburi aici, da? De cuplajul principal de NATO Rail și putem să ajustăm înălțimea. Adică putem să facem asta. De ce vrem asta? Păi, normal, luăm mânerul și îl punem aici la prelungirea NATO a mânerului de la small rig, da? Bun, teoretic, așa funcționează treaba. Și în momentul de față, ia uite, i-am pus Roning-ului mâner aici, avem mâner așa, avem așa, deci avem două puncte de contact, da? Dacă vă uitați la mâinile mele, ele nu sunt egale, nu sunt aici. Am una mai sus, una mai jos. Și de asemenea s-a mai introdus o problemă. Dacă îi dăm drumul motorului de pan, putem să vedem cum lovește în mânerul stâng. Pentru treaba asta trebuie să lăsăm mânerul mai jos. Acum șuruburile sunt cât de sus posibil ca mânerul să fie cât de jos posibil. Și acum ne apropiem mai mult. Da? Mâinile sunt mai apropiate un pic decât erau înainte. Hai să vedem dacă s-a rezolvat problema cu motorul de pan. Inițial am putea spune că s-a rezolvat. Da? Putem să, ia uite, învârtim și nu atinge.
Asta este așa o rezolvare la prima vedere. Pentru că, cum sus aici avem cold shoe, bineînțeles aici o să-mi pun lumină sau receptor de microfon și așa mai departe. Vreau să-mi pun ceva aici sus, evident. Da? Și dacă îmi pun ceva aici sus, atunci când mișc motorul de pan, va atinge. Bun. Cum rezolvăm treaba asta? Păi aici intervine cealaltă piesă, asta, natorelul cu care vine mânerul de la sirui. Băgăm aici mânerul, după care montăm al doilea, care vine și el, ia uite ea, cu blocaje. Da, are aici două blocaje, avem una gold aici și încă una pe partea asta și practic nu are unde să se ducă. Singura modalitate de a scăpa este să apăs pe unul din blocaje și e bine dacă merge greu, ca să pot să scot mânerul. Deci, din nou, este un feature, o chestie foarte, foarte bună. Vreau măsură de siguranță pe peste tot. După care doar l-am strâns aici și acum, dacă ne uităm, mâinile s-au apropiat și mai mult, iar acum avem și o grămadă de spațiu, pe care eu după aia pot să-l folosesc. Pot să montez aici lumina, care o să vină cu o montură în față și motorul nu atinge. Am testat, bineînțeles, ca să fie pe placul meu. Plus, încă un avantaj pe care îl introduce treaba asta, normal, mânerul ar fi venit aici conectat, da? Deci, o mare bucată de vreo, cât să zicem că avem aici, 3 cm, nu am fi avut-o și mânerul ar fi fost un picuț mai apropiat de gimbal. Și ce spuneam înainte, cu cât avem o lățime mai mare de contact, așa, cu cât gimbalul este mai stabil. Așa că avem o distanță o leacă mai mare între mâini, făcând mai comodă operarea acestui gimbal. E foarte greu de explicat, nu neapărat că face gimbalul mai stabil, dar manevrabilitatea pe care o are acum este nu neapărat mai bună, că oricum este mai bună. Greutatea mi se pare că este mai echilibrată. Nu știu cum să explic, dar greutatea e mai echilibrată, na. Așa se simte, știi? Chiar și așa, cu o mână pe mânerul stâng și cu una pe servietă aici, de asemenea, mi se pare mai echilibrată greutatea. Și faptul că e totul rigid, da, nu credeam că se simte chiar atât de bine, dar se simte foarte, foarte bine. Și bineînțeles, acel peace of mind că mânerul de jos nu mi se mai deșurubează și de asemenea, în caz că nu strâng astea bine, nu-mi scapă nimic pe niciunde. Și versatilitatea nu se oprește aici. În situația în care vreau să trag handheld, am aici mânerul pe care l-am scos și îl montez pe cameră. Astfel am acolo tot așa două puncte de susținere, un pic mai late decât camera și astfel am mai multă stabilitate. Mai ales că dacă șutezi handheld chiar îți trebuie stabilitate. Foarte ușor de montat, deci sunt super fericit de setup-ul ăsta. Îl consider acum complet. Un lucru pe care nu pot să-l redau prin video este comoditatea manevrabilității, manipulării gimbalului, pentru că, băi, se cunoaște maxim faptul că nu mai are tubul ăla aici. Ia uite. Deci este o mega diferență. Tub versus formă pe care cum vine mâna perfect, pur și simplu. Vine mâna perfect aici. Uite. Chestia asta de aici face toți banii. Mai ales când ai doar așa. Plus că dacă nu ai strâns bine NATO-ul, nu scade. Când îl țineam doar de mânerul de servietă, doar cu ăsta, întotdeauna aveam emoții, pentru că NATO-ul ăsta de aici nu are și el ceva, un blocaj acolo, o chestiune. Acum mă știu super în siguranță. Deci sunt super happy de treaba asta. Vă recomand maxim. Dacă trageți cu un Ronin și aveți în lateral montură NATO și obișnuiți, bineînțeles, să folosiți și al doilea mâner, pentru cine folosește, maxim acest sirui și small rig-ul ăsta. Am pus link-urile în descriere, dacă vreți să trageți o geană la ele. Nu am niciun fel de parteneriat sau ceva de genul ăsta, sunt pur și simplu prea fericit de cum e acum acest setup, pur și simplu minunat și noi ne vedem data viitoare. Până atunci v-am salutat. Pa, pa!